Urmează știri din viitor cu Mirel Bran despre viitorul tău. Bine vă regăsim la o nouă ediție a știrilor din viitor. În câteva minute veți afla ce au făcut alții în ani de zile. Viitorul nu este viața ta de mâine, este ceea ce faci acum cu gândul la viața ta de mâine. Haideți să vedem ce fac oamenii care vin din viitor. Când înveți că atunci când iubești, nu ești niciodată singur. Învățarea, ca și iubirea, este relație. În dragoste, ai un iubit sau o iubită. În actul de învățare, ai lângă tine pe cel de la care înveți. Poate fi tatăl tău sau mama ta, poate fi profesorul tău, șeful tău, prietenul tău sau un guru. În cultura europeană, cuvântul guru a căpătat o semnificație foarte negativă. Pentru europeni și occidentali în general, un guru este un individ suspect al cărui singur scop este să te păcălească și să-ți ia banii. Sunt mii de povești despre tot felul de neisprăviți care au avut talentul de a convinge mulțimi mari de oameni să îi urmeze pe calea propovăduită de ei și să le doneze cam tot ce au. Atâta timp cât vor exista oameni naivi care își dau cămașa de pe ei pentru că nu știu cine le promite mântuirea și învierea mai abitiră decât Buddha sau Hristos, vom avea acest tip de guru. Dar să ne întoarcem la începuturile limbii și să vedem ce vrea acest cuvânt blestemat de europeni să ne spună. Cuvântul guru vine din sanscrită și înseamnă profesor sau cel care trebuie onorat. Rădăcina proto-indo-europeană a acestui cuvânt este guere, care înseamnă greu. Guru este cel care are greutate în relația cu tine. De la el înveți pentru că lui îi dă greutate experiența pe care tu nu o ai. Acest cuvânt care ne-a parvenit prin sanscrită este alcătuit din două cuvinte, gu și ru. În sanscrită, gu înseamnă întuneric, iar ru înseamnă lumină. Guru înseamnă așadar drumul făcut de la întuneric la lumină. Guru este cel care s-a iluminat pe acest drum de la ignoranță la cunoaștere. Este cel care a găsit răspunsul la întrebarea care ne macină pe toți. Cine sunt? Dar avem o problemă. Cel care a găsit răspunsul la întrebarea cine sunt nu îl poate oferi altuia. Întrebarea cine sunt este pusă fiecăruia dintre noi într-un fel unic, pentru că fiecare dintre noi este unic. Nu poți fura răspunsul altuia. Nu-l poți nici cumpăra, nici imita. Poți să mergi în toate așramurile din lume, să încerci toate tehnicile de yoga, să-ți cauți duhovnic prin toate mănăstirile și schiturile lumii. Nimeni nu poate răspunde la întrebarea cine sunt în locul tău. Atunci, la ce mai este bun un guru? De ce să merg la cineva care a găsit lumina dacă nu poate să-mi dea și mie din ea? Un guru îmi poate totuși da ceva. El a făcut drumul de la întuneric la lumină, de la gu la ru. Făcând acest drum, el a descoperit în el o nouă energie. Este energia omului care și-a găsit rostul pe lume. El nu-ți poate da din energia lui, dar în prezența lui, tu ai mai multe șanse să o găsești pe a ta. Din acest motiv, în culturile orientale, cei mai tineri își caută mereu un guru. Pe drumul tău de la întuneric la lumină vei schimba în tine ceva fundamental. Când stai în întuneric, suferi, dar la capătul drumului, în plină lumină, vei afla fericirea ta. Suferința este atașamentul tău la o situație pe care nu o poți schimba. Când îți moare cineva drag, suferi. De ce suferi? Pentru că ai rămas atașat de cineva care nu mai este cu tine și tu nu poți schimba niciun fel situația asta. Orice situație de care te atașezi și pe care nu o poți schimba, produce suferință. Fericirea este atașamentul tău la o situație pe care o poți schimba. Dacă nu îți place jobul tău, îl poți schimba. Această schimbare va naște în tine ceea ce numești fericire. Secretul ei este acest proces de schimbare la care viața te invită fără încetare. Iluminarea constă în înțelegerea acestui principiu simplu. Schimbă ceea ce poate fi schimbat și împacă-te cu restul. Așa înveți să afli cine ești. În lumea noastră sofisticată, industrializată și automatizată, e foarte greu să găsești un guru în sensul indian al acestui termen. Un guru poate fi directorul unei companii care a avut puterea să facă el însuși drumul de la întuneric la lumină.
Există astfel de oameni, iar reușita companiilor lor nu este altceva decât reflectarea în realitatea economică a lumilor lăuntrice. Acești oameni pot conduce pe alții pentru că au făcut pe dinăuntru acest drum de la întuneric la lumină. Ei pot discerne între suferință și fericire și claritatea viziunii lor este oglinda în care cei care lucrează cu ei le place să se uite. Ei îi pot conduce pe ceilalți nu pentru că sunt deasupra lor în ierarhia administrativă, ci pentru că ceilalți găsesc în ei energia care îi inspiră. Cel mai bun șef este cel care știe prin simpla lui prezență să creeze în jurul lui spațiul în care ceilalți pot să crească. Există și în România asemenea lideri. Conduc afaceri de succes pentru că au știut cum să-i lase pe cei din jurul lor să crească în lumina ceea ce vor să devină. Unul din ei este Dan Ștefan, director general și cofondator alături de fratele său Marius al companiei Autonom. Reușita pe care orice companie o caută pe piață este mai puțin despre ceea ce faci și este mai mult despre ceea ce ești, despre ceea ce gândești, despre felul în care te educi și crești. Îl veți putea auzi pe Dan Ștefan la emisiunea de interviuri Noi venim din viitor, vineri de la 5:30 la 6 și în reluare sâmbătă după știrile de la ora 11 la RFI România. Avem o jumătate de oră în care vă invit la un dialog pasionant despre lume și afaceri, despre muncă și învățare ca o altă formă de iubire. Iar dacă vreți să auziți ceva nou și să respirați un aer mai oxigenat așa ca la munte, ascultați aceste emisiuni. Știri din viitor și Noi venim din viitor sunt acum accesibile și în podcast și pe canalul de YouTube Eu vin din viitor, Mirel Bran. Dați un click, abonați-vă și aflați din ce este făcut viitorul ca să înțelegeți ce căutați în acest prezent. Și stați liniștiți, eu chiar vin din viitor și pot să vă spun că totul e ok. Ascultați știrile din viitor cu Mirel Bran despre viitorul tău. Rubrică oferită de BRD, Grup Societe Generală.